Bună seara, dragii mei! Bine v-am regăsit la emisiunea Linkuri Spirituale. În seara aceasta vă propun să discutăm despre citirea chipului ca și instrument în autocunoaștere. Tocmai de aceea l-avem alături de noi în această seară pe domnul Alexandru Bocunescu, analist comportamental. Bine ați venit! Bună seara, mulțumesc pentru invitație. Cu drag, cu drag. Spuneți-ne și nouă așa, care-i treaba? Ce se întâmplă? Ce putem citi pe chipul cuiva? În ce măsură ne ajută? Ne este de folos? Și în ce măsură ne afectează toate acestea dacă nu știm toate lucrurile astea? V-am pus multe întrebări, știu, dar se leagă una de alta. Dacă nu știm, nu ne afectează cu nimic, pentru că nu ne batem capul. Dacă știm însă, putem să creăm legături mult mai solide, putem să avem o comunicare mult mai eficientă, putem să înțelegem prin ce a trecut un om, astfel încât să își formeze anumite trăsături de personalitate, putem să creăm o relație mult mai solidă și mai sănătoasă cu copiii noștri sau cu părinții noștri. Auzim de multe ori de lupta dintre generații, nu este nicio luptă, este doar o problemă de comunicare, pentru că noi nu mai vorbim limba părinților noștri, din punct de vedere emoțional, la fel cum nici copiii noștri nu vor mai vorbi limba noastră. Sunt puțin așa surprinsă de ce mi-ați zis, chiar dacă am reacționat așa un pic mai târziu, v-ați spus așa, că nu mai vorbim limba părinților noștri din punct de vedere emoțional. La ce vă referiți aici? Din punct de vedere social și tehnologic, evoluăm mult mai rapid decât o facem din punct de vedere al manifestării emoționale cu ajutorul mușchilor faciali. Timpurile pe care le trăim ne despart foarte mult de comunicarea față în față, de crearea legăturilor solide între membrii unei familii sau între prieteni și astfel pot apărea tot felul de probleme de comunicare. Cea mai bună și cea mai solidă formă de comunicare este comunicarea față în față, care vine întotdeauna completat, al cărui mesaj vine întotdeauna completat și de comunicarea non-verbală, de transmiterea informațiilor cu ajutorul mușchilor faciali. În momentul în care apelăm la o... Ce, vă întrerup din nou, ce mi arată mușchiul facial? Cum mă ajută să înțeleg mai mult decât aud? În foarte multe feluri. Există două mari direcții în ceea ce fac eu. Una este mișcarea spontană a mușchilor faciali, așa numitele microexpresii, spasme musculare care sunt semnale de emoții și care trădează atitudinea individului față de stimulul pe care îl are în față. Și a doua mare direcție este cea a volumelor mușchilor faciali, care se construiesc în timp în funcție de mișcări pe care aceștia le fac din nou și din nou pe perioade foarte lungi de timp. Acestea mi arată care este probabilitatea în comportament la un individ. Aici ne întoarcem în zona asta, așa, în care ați spus că cumva putem citi pe chipul fiecărui individ, poate și trecutul? Bineînțeles că putem citi trecutul. Dar prezentul? Putem citi prezentul și viitorul nu îl poate citi nimeni, dar putem anticipa tipare comportamentale. Serios? Doar din citirea chipului? Atât de complex, atât de amplu este acest instrument? Este un instrument foarte complex. Gândiți-vă că este o formă de comunicare mult mai veche decât specia noastră. Strămoșii noștri acum multe milioane de ani se bazau pe interpretarea mișcărilor mușchilor faciali pentru supraviețuire. De altfel, nu suntem singura specie care știe să citească fețe sau se folosește de comunicarea non-verbală în această direcție. Un câine care își arată colții bună oară face același lucru, transmite un mesaj non-verbal. Un cal amenințat sau un câine amenințat își va da urechile pe spate pentru a le proteja. La fel va face însă și un om care trăiește într-o stare de amenințare. În timp, urechile lui vor deveni oblice, pentru că mișcarea mușchilor pieloși ai capului le va trage din dorința de protecție. Corect și de acord cu dumneavoastră. Spuneți-mi, vă rog, așa, opinia dumneavoastră cu privire la sintagma pe care o tot întâlnim atât de frecvent în zilele noastre, poker face. Ce ne arată această față? Este greșit folosită această sintagmă, poker face. Este imposibil ca un om să își
controleze microexpresiile, oricât de mult s-ar antrena și oricât de mult s-ar chinui, spasmele musculare controlate de sistemul limbic al creierului nostru pot fi oprite doar prin medicație sau efectiv prin secționarea nervilor faciali, altfel aceste microexpresii nu pot fi întrerupte. Poker face, de fapt, înseamnă, și dacă ne uităm la campionatele de poker, o să vedem că acești jucători manifestă o pleiadă atât de mare de emoții pe fața lor, astfel Ce încât emoție ei nu pot putem controla? Ce emoție nu putem gestiona astfel încât să nu se vadă pe fața noastră? Nicio emoție nu o putem controla. Pentru că, vă ziceam, sistemul limbic, paleolimbic și neolimbic ale creierului nostru sunt responsabile de mecanismul de reglaj emoțional, din care fac parte și aceste microexpresii, aceste spasme musculare. Practic, noi nu avem acces în acea parte a creierului. Putem controla doar macroexpresiile faciale. În manifestarea acestora este implicat neocortexul. Îmi puteți da un exemplu așa mai concludent? Ajutați-mă un pic. De exemplu, deschid ușa și mi-apare un urs în față. Primul lucru pe care îl manifest pe față, în funcție de locul în care mă aflu, poate să fie uimirea sau frica. Dacă mișcarea mușchilor faciali durează mai puțin de 0,5 secunde, aceea este o microexpresie asupra căreia nu am control. Este pur și simplu un spasm muscular, partea mecanismului de reglaj emoțional. Dacă însă deschid ușa și îmi văd soacra și manifestă o bucurie intensă care este mai lungă de 0,5 secunde, atunci această mișcare a mușchilor faciali este făcută cu neocortexul și nu mai este neapărat un semnal de emoție. Poate să fie doar o întărire a mesajului pe care vreau să-l transmit celorlalți cu ajutorul mușchilor faciali. Dar ce îmi puteți spune despre zâmbetele alea false? Despre acele persoane care afișează permanent în reacție la orice fel de stimul, acel zâmbet care arată așa. Există foarte multe tipuri de zâmbet. Unul singur însă este zâmbetul sincer, așa numitul zâmbet dușen, care este un semnal de fericire. În rest, celelalte... Cum îl recunoaștem? Se manifestă la nivelul tuturor nivelurilor feței. Este un zâmbet care se manifestă și prin contractarea mușchilor orbiculare ai ochilor, prin ridicarea obrajilor și ridicarea colțurilor gurii. Este un zâmbet de fericire. Fericirea este o emoție pe care o putem simți doar atât timp cât suntem în siguranță și când ne simțim în siguranță vom îngusta câmpul vizual. Doar atunci ne permitem să o facem. Altfel avem nevoie de cât mai multă informație din mediu. Unde vedem în mod frecvent acest zâmbet? Oare să fie la stewardese? Acest zâmbet sincer? Da. Nu, acest zâmbet sincer îl vedem în primul rând cu ghilimele, evident, în relația copil-părinte. Un copil întotdeauna va manifesta sincer toate emoțiile, pentru că nu are acele filtre pe care noi ni le tot adăugăm și ni le tot construim pe măsură ce ne maturizăm. De regulă, datorită oamenilor din jurul nostru, datorită normelor sociale sau din cauza normelor sociale. Foarte valoroase informațiile pe care ni le dai, Alexandru. Ajută-ne un pic și în zona aceasta în care experimentăm în relațiile curente de orice natură din viața noastră, acel impact și acel moment în care vedem zâmbete. Cum facem diferența între zâmbetul ăsta fals? Învață-ne puțin să recunoaștem zâmbetul fals, te rog. Zâmbetul fals se manifestă întotdeauna în partea de jos a feței, doar prin ridicarea colțurilor gurii. Este mult spus un zâmbet fals, pentru că poate fi un zâmbet de întâmpinare. Știm cu toții că nu este un semnal de bucurie, dar cu toate acestea ne așteptăm să-l vedem de la cei din jur, pentru că prin acest zâmbet fals, ei ne arată că nu sunt un pericol pentru noi. Este un zâmbet de întâmpinare. Când intri în birou și îți vezi colegii, chiar dacă nu simți fericire, le vei zâmbi, îi vei saluta dând ușor din cap. Nu înseamnă neapărat că este fals acest zâmbet. Este un comportament generat din obișnuință. Exact. Prin repetiție se creează obișnuință și arătăm că nu suntem un pericol pentru ceilalți, pentru că această comunicare non-verbală este mult mai importantă decât am putea crede la o primă vedere. Cu siguranță. Alexandru, ești fondatorul FaceCase. Și eu și toți oamenii dragi care ne ascultă au nevoie să înțeleagă ce înseamnă asta. FaceKeys, sau cheile fețelor, este ce bine sună în limba română. O metodă de corelare a personalității cu trăsăturile faciale.
Nici o trăsătură facială luată separat nu va dezvălui o personalitate, ci doar o mică fațetă a acelei personalități. Fiecare mare cultură a lumii a avut propria tehnică de citire a feței, chiar și culturile mai mici au avut și au în continuare tot felul de proverbe, de zicale, nu știu, uită de la față și judecă-i viața, om cu stea în frunte, obraz Ce gros. element al feței ar trebui să identificăm așa ca prim impact? Ce putem identifica sau poate vedea așa în primul impact la un chip? Depinde de interesele noastre, în primul și în primul rând. Ca fizionomist, eu întotdeauna voi căuta ce-mi sare în ochi, acel element cel mai vizibil pe fața unui om și de acolo voi porni cu analiza. Bineînțeles, întotdeauna. Mulțumesc! Spune-mi, te rog, ce element vezi pe chipul meu pregnant? Ce ți atrage atenția? În primul rând, forma ochilor. În cazul tău mi-arată că ești o persoană care iubește complimentele, caută să le primească cât mai mult, cât mai des, îți măsori succesul în urma numărului de complimente pe care le primești. Ai tendința de a fi diplomată, dar doar atât timp cât cei din jur te pun pe un piedestal. Dacă nu o mai fac, vei avea tendința să te plângi de prestația celor din jur. Ăsta este primul element care îmi sare în ochi. Apoi, sunt multe lucruri pe care le poți spune despre un om uitând la mulțumesc, fațadă. este fabulos, îmi place și acum știți la ce mă gândesc, dragii mei? Cum poate fi mai bine de atât? Asta sunt, mă accept, mă iubesc așa cum sunt și atunci din perspectiva asta, ce poate să fie mai bine și mai frumos decât este deja? Asta e întrebarea pe care mi-o pun eu acum. Nimic nu este bun sau rău când vine vorba de personalitatea noastră. Fiecare dintre noi ne construim personalitatea în urma experiențelor de viață pe care le avem. Pentru orice lucru pe care tu îl consideri bun, eu îți pot găsi 10 argumente pentru care este rău și invers. Pentru orice lucru pe care tu îl crezi rău despre orice om, îți voi găsi 10 argumente pentru care acea trăsătură de personalitate este bună. De fapt, personalitatea reprezintă modul în care noi ne adaptăm constant la situațiile de viață, la oamenii cu care ne înconjurăm și la ceea ce trăim. Acum, sinceră să fiu, cred că este important ca fiecare dintre noi să-și petreacă timpul în sensul ăsta de a crește, de a se cunoaște, de a se autodezvolta, așa cum consideră potrivit fiecare dintre noi. Spune-mi, te rog, cum putem folosi acest instrument pe care tu cumva îl practici în fiecare moment al vieții tale, pentru tine? Înainte de a spune asta, îți voi spune ce îmi spunea profesorul de matematică în școala generală. Spunea că dacă toți am ști matematică, n-ar mai avea cine să ne lustruiască pantofii. Nu cred că toți suntem meniți să creștem și toți suntem meniți să facem lucruri fabuloase pe pământ. Fizionomia este o unealtă de autoevaluare, de autocorectare, pentru că mișcările mușchilor faciali în peste 90% din cazuri sunt controlate de subconștient, de acea parte a minții noastre la care nu avem acces atât de ușor. Tocmai de asta fața nu minte niciodată. În momentul în care noi ne construim o imagine, cum să zic, deformată asupra propriei persoane, asupra realității pe care o trăim, fața devine o unealtă de control. Pentru că degeaba mă cred eu cel mai frumos și cel mai bun în ceea ce fac, dacă mintea subconștientă controlează mușchii faciali și îi face să funcționeze într-un mod care arată că nu sunt chiar cel mai bun și cel mai frumos. Haideți să-ți dau un exemplu. Te rog, practic. ajută-mă puțin așa, să înțeleg cu mai puține cuvinte într-un limbaj foarte simplu. Cu toții avem acel prieten care probabil are în jur de 40 de ani, foarte glumeț, întotdeauna face glume, este spiritul petrecerii, toată lumea îl consideră un om foarte fericit. Ce este important este de ce a ajuns el așa. Și cea mai plauzibilă variantă este că undeva în adolescența tânără, el s-a îndrăgostit, pentru prima oară probabil, și fata de care s-a îndrăgostit și-a bătut joc de sentimentele lui. Mai mult decât atât, a râs de față cu ceilalți de el.
La un nivel neconștient, sistemul limbic al creierului a spus nu vreau niciodată să mă mai simt așa, nu vreau niciodată să mai fiu în situația respectivă. Și el și-a construit această mască a omului care ia totul în râs, pentru care viața este un joc, pentru care... Și înțeleg că acești oameni care râd tot timpul și care sunt considerați uneori sufletul petrecerii, sunt de fapt aceia ce conțin cele mai multe traume. De cele mai multe ori așa este, da. De cele mai multe ori ne ascundem, în cele mai dure și mai grele perioade ale vieții noastre, noi ne ascundem în spatele umorului, ne ascundem în spatele glumelor, tocmai pentru că vrem să echilibrăm și să compensăm. Eu cred că cumva uneori avem tendința să fugim de noi înșine și punem acolo sub preș una alta, folosindu-ne de aceste măști, să le zic așa, pe care le-am dobândit pe parcursul vieții noastre din mediul exterior. Tendința de a fugi nu este una conștientă. Bineînțeles că avem tendința de a fugi de stres, avem tendința de a fugi din situații negative, din situații care ne pun viața în pericol, din situații în care nu ne simțim bine. Dar aceste decizii nu sunt conștiente, iar în momentul în care nu sunt conștiente, avem foarte greu acces la ele și foarte greu le putem schimba. Cum le putem accesa? Ce părere ai? Prin introspecții foarte profunde, prin participarea la tot felul de evenimente în care se discută astfel de subiecte, prin psihoterapie, prin hipnoză. Avem multe instrumente la îndemână. Inclusiv fizionomia, așa cum ziceam, este un instrument de autocorecție și de autoevaluare. În ce sens putem folosi acest instrument ca și autocorecție? Păi, în primul rând, hai să presupunem că suntem genul de om care sărim dintr-o relație în alta, nimic nu ne mulțumește, mereu căutăm altceva, dar imediat ce obținem ne plictisim. Și nu ne place asta la noi. Conștientizăm ne dăm seama că trăim lucrurile astea. Exact. Și atunci? Și tragem concluzia că nu ne place stilul acesta de viață. Prin introspecție, prin ședințe de hipnoterapie sau de hipnoză, ne putem da seama că, de fapt, tot acest cerc vicios în care noi intrăm și din dinamica asta care se tot repetă, nu mai putem ieși, are rădăcini tot undeva în anii copilăriei, în preadolescență. Cu siguranță. Din păcate, foarte multe evenimente pe care noi le trăim în primii ani de viață ajung să ne controleze și să ne marcheze tot restul vieții. Primele 3 luni de viață, de exemplu, sunt cruciale pentru felul în care personalitatea noastră se dezvoltă. Aparent, primele 3 luni de viață, cel mic nu simte nimic, doar că... Sunt cele mai importante. Atunci, creierul are undeva la 100 de miliarde de sinapse între neuronii lui. În primele 3 luni din viață, 90% dintre acestea se pierd. Se pierde acelea de care nu mai este nevoie, păstrând în același timp, în funcție de mediul în care trăim, acele sinapse, acele legături neuronale care ne sunt potrivite și folositoare, necesare supraviețuirii. Alexandru, spune-mi, te rog, în ce măsură putem citi pe chip trecutul cuiva? Aici depinde ce ne interesează și cât de mult suntem implicați emoțional în relația cu acea persoană. Să zicem într-o relație de iubire, că tot am discutat despre iubire. Ce ne interesează să știm despre omul din fața noastră, despre trecutul acestuia? Este puțin important într-o relație trecutul. Prezentul și felul în care este posibil să se comporte persoana respectivă în viitor este mult mai important decât trecutul. E vorba și de o parte etică a discuției. Nu poți să intri cu picioarele în viața unui om dacă acesta nu vrea. Cu siguranță, dar să presupunem că mă aflu astăzi într-o situație în care cunosc un potențial partener. Bineînțeles că sistemul acela de autosiguranță se declanșează în mod automat și atunci încep să identific acele elemente care mi-ar fi de ajutor, tocmai ca să pot să cunosc această persoană mult mai bine. Vei vedea acele elemente care au apărut pe față în urma a mii și mii de mișcări zilnice involuntare. Și aceste elemente se referă la ce? Mă duc spre ce zonă? Ce aș putea să aflu? Ai putea să vezi de la traume
din copilărie, de la abuzuri verbale, abuzuri fizice asupra copilului, despre violență, până la motoare ale personalității, până la felul în care poate fi motivat un om, până la felul în care își ia decizii, cum și cât se bucură de viața pe care o are, care este modul de gândire, ce tip de analiză preferă în viața lui, dacă este orientat către grup sau individualist, dacă e generos, dacă își câștigă cu ușurință resursele sau dacă are probleme financiare. Wow! Exact ce ne interesează! Cum să-ți modulezi tonul vocii, astfel încât să nu fii un factor de stres pentru el, să scobori vocea sau din contră să o urci, dacă e un vorbitor direct sau dacă te va plictisi până îți transmite mesajul. Vezi elemente legate și de viața sexuală, de exemplu, dacă imaginația este importantă sau actul în sine. Wow, cât de multe elemente putem identifica doar din chip. Foarte interesant. Alexandru, spune-mi, te rog, în ce măsură ți-a schimbat această cunoaștere viața ta personală? Viața mea personală s-a schimbat cu 180 de grade în momentul în care am descoperit morfopsihologia sau corelarea personalității cu trăsăturile fece. În ce etapă vieții tale ai descoperit-o? În etapa în care eram căsătorit cu prima soție și eram într-un blocaj, stau undeva după vârsta de 30 de ani, în acea etapă a vieții. Una peste alta, tot trauma ne ajută să creștem un pic, să progresăm, să evoluăm, să devenim o variantă mai bună a noastră. Omul evoluează doar conștient prin exercițiu, zilnic, asumat sau prin traumă. Acestea sunt cele două moduri în care oamenii normali merg înainte. Mai există și transa hipnotică, în care hipnoterapeutul poate pune niște mesaje, o ia pe scurtătură. Dar majoritatea dintre noi evoluăm prin exercițiu asumat, zilnic, atunci când vrem să schimbăm ceva, sau prin traumă. Alexandru, spune-mi, te rog așa, persoanele astea care au secrete, cum arată chipul lor, fizionomia lor? Ce element trebuie să identificăm acolo? În primul rând, un om secretos va avea niște iriși mai mici decât media comunității din care face parte și niște ochi mai puțin deschiși, niște ochi care filtrează mai bine informația care vine spre el. Ca atunci când cineva îți spune o gogomănie și nu prea crezi și devii circumspect și faci adică îngustezi filtrul vizual. Ochii nu sunt doar o cale de intrare a informației către creier, sunt implicați în manifestarea majorității emoțiilor și tocmai de astea sunt un element facial care comunică foarte mult. Știi ce sunt curioasă? Cum se derulează viața ta de zi cu zi? În momentul în care interacționezi cu persoane noi, fie în activitatea ta specifică, fie în activitatea de zi cu zi. Că te duci la piață, bănuiesc ca orice om, că ai o familie frumoasă și că te plimbi prin parc cu copilașii, ai tendința asta de a citi chipul celorlalți, a celor persoane care trec prin fața ta? La început, primul an de fizionomie, dar aveam tendința de a citi fețele tuturor celor pe care îi întâlneam și oboseam foarte repede. Asta pentru că fizionomia e ca o jucărie nouă. La început vrei să te convingi că funcționează, că merge, că toți oamenii funcționează la fel și atunci abuzezi de ea. Acum când mă duc la piață sau ies cu prietenii în oraș la restaurant, nici de cum nu mă apuc să le citesc fețele sau să mă uit la cei din jur, pentru că e un consum de energie care nu își are rostul. În momentul în care însă sunt într-o negociere, sunt cu un nou partener, am o oportunitate de afaceri, atunci bineînțeles că voi apela la toate armele pe care le am. Bineînțeles, sunt convinsă de asta, dar vreau să-ți mai pun o întrebare așa un pic mai curajoasă din partea mea. Sunt convinsă că și soția ta are această cunoaștere și vreau să te întreb așa, cum e relația dintre voi, un el și o ea, care au această cunoaștere? Există minciună între voi? Nu. Este o relație foarte sinceră, în primul rând așa a pornit. Înainte să o cunosc pe actuala mea soție, i-am citit fața, nu din dorința de a căuta defecte într-un om, ci din dorința de a ști cum să mă adaptez eu, cum să mă pliez eu pe personalitatea celuilalt. Pentru că prin fizionomie nu asta faci, nu dai oameni la o parte sau afară din viața ta, ci înveți cum să te raportezi la ei, cum să comunici eficient cu ei. Cred că e important și în momentul în care abordăm și următoarea perspectivă. Mă cunosc pe mine,
îl cunosc și pe celălalt, dar înțeleg că relația dintre doi oameni cu asemenea cunoaștere poate să fie atât relaxată, frumoasă, dar poate avea și câteva momente mai provocatoare, așa să spun. Și spun asta de ce? Pentru că, având cunoașterea asta, există momente în care răspundem emoțional într-un fel anume. Și atunci, cu siguranță, cunoașterea ta îți aduce un alt fel de răspuns emoțional. Cum gestionați momentele astea? La fel ca toți ceilalți oameni, la fel cum un psihoterapeut are o discuție mai aprinsă cu soțul sau soția, la fel cum un nu știu, frizer își trimite partenerul la un alt frizer. Și atunci suntem departe de acele intenții sau poate clicuri de alea de moment, hai să văd ce face, hai să văd cum a reacționat, hai să văd dacă ceea ce spune este într-adevăr ceea ce simte sau gândește. Sunt niște jocuri care odată cu vârsta dispar, aceste curiozități, mai ales în momentul în care ai o astfel de cunoaștere și ți este oricând la îndemână să testezi pe cel de lângă tine, preferi să nu o faci, preferi să îți vezi de treaba ta. Asta înseamnă maturizare. Și să respecti ceea ce este celălalt. Bineînțeles. Da, cred că acceptarea asta și respectul ăsta e minunat. Alexandru, îți mulțumim pentru prezență, îți mulțumim pentru toate informațiile valoroase pe care ni le-ai expus astăzi. Și eu mulțumesc pentru invitație. Te așteptăm cât de curând, pentru că mai ai să ne spui o grămadă. Dragii mei, vă mulțumim că ați fost alături de noi la Linkuri Spirituale. Ne vedem săptămâna viitoare!